V-am găsit la un nou episod. De data asta o să ne jucăm din nou Shadow Fight 2. Și totuși am început destul de, ca să zic că am făcut destul de mult, m-am jucat. Și dacă strângem, scuzați-mă de zgomot, dar sunt, cum să zic, sunt la Brateș și aici e cam zgomot. Așa că nu e vina mea, e vina Brateșului. E vina Brateșului. Da. Și azi, dacă mai vreți să mai facem episoade din astea? O să le zic. Nu. Imediat. 1600. Nu! Și dacă strângem 5 like-uri, 5 like-uri. eu nici măcar 5 like-uri n-am. Ai 0? Nu, la cel mai mult am 2 like-uri. Dar liniște. Ai doar 2. Da. Bine. Bun. Și dacă facem 5 like-uri, oricum, chiar dacă nu facem 5 like-uri, totuși o să facem o serie și cu jocul ăsta și cu Brawl Stars. Facem o serie cu de toate. Dar e și pentru al doilea videoclip în care tot vorbesc. Și am zis, mă, să încep să vorbesc. Și nu uitați să intrați și la canalul prietenului meu, la prietenul meu care îl cheamă Dance Oficial pe YouTube. Dați un like, abonați-vă și dați și pe clopoțel, la fel la mine. Dar dacă încă nu v-ați abonat, abonați-vă acum. Puteți să vă abonați și să dați like oricând. Adică în orice episod, numai în orice minut de fapt. Numai dați, vă rog, like. Fac asta pentru voi, nu pentru mine. Hai să începem. Și nu știu dacă ați văzut de celălalt videoclip a meu cu box opening-ul. Acolo chiar trebuia să dați volumul foarte tare, dar acum e mai bine. Ce-am dat un cap. Și da, cine știe cât va dura. Deja 2 minute. Cât a trecut atât de... Be, stai că ăsta mă cam face. Cam face să încerci să fiu. Mai chicioare știi să dai când ți-i trage una. Nu te cred, bă, am pierdut. Nu-i nimic, da. Cu asta e foarte greu. Să vedeți cum mă lupt cu armele lui Lynx. Uite aici. Știu că e insane, dar asta nu prea insane, e cam mai ușor cu asta decât cu ăla. Bun. Și dacă mai vreți, mai facem și un live. S-ar putea să facem și un live, da, nu știu, să văd. Am pierdut. Și cum se poate eu fac asta în 5 secunde, în 6 secunde, bă. Odată am bătut-o, da. Yes, am reușit. Mai erau 2 secunde. Hai să mai facem încă o rundă, că vrea jocul. O rundă. Am pierdut. Nu te cred. Cam greu e, dar totuși cred că se mai aude și vântul, mă gândesc. Dar hai să încerc. Bun. Da. Și nu numai atât, o să mai prind și de fapt. Și o să mai prind și de jos, uite aici. Să ne jucăm la volcanul, la megalit, la fungus, la asta și la asta o să-l încercăm. La toți de aici. Și mai fac și un episod cu ăștia. Asta nu pot să mă rup cu ăștia doi. Asta e tocmai nivelul 6 până la 5, vedeți.
Tot e imposibil. Sunt sigur că nu o să-l bat. Dar hai să încercăm. Ce? Chiar dacă îmi dau foarte mult damage. Să încercăm. Mai încet. Mă din nou pentru zgomot, dar da. Uite, zona va fi cam greu. Asta e prea bun. Mi-a dat două chestii. Da, și mă împarci. Bun. Ai pele arse. Da, bine. Am treabă acum. Și gata. Bine, nu gata, dar... What? Acum am omorât. Dar bă, mi-am dat-o lui Hermit. 3 runde. Aici. Bă, nu te cred, bă, cât din ea să ai? M-am omorât din nou. Gata, mă, cu Tati, un videoclip aici. Bun. Scuzați-mă, dar n-am ce să le fac. Deci, să știți că dacă auziți un zgomot ciudat, cum ar fi vărul meu mic care nu tace odată din gură, care acum taci pentru că vorbesc eu la oameni, să nu-l băgați în seamnă practic. Ea este verișoara mea, e lângă mine. E sos. Da. Da, și ești un copil care nu tace niciodată din gură. Bine, taci. Bravo. Bun, hai Deci să încercăm aici. Deci lasă-l pe om să-și filmeze videoclipul, bine? Bun, să începem. Prima rundă. Velvet. O știu pe Velvet. Dacă ați văzut și dincolo. Dar va fi destul de greu pentru că... Dacă mai vreți clipuri cu mine, dați un like la el și înscrieți în comentarii. Da. Dacă mai vreți, dacă Da, da, va fi cu vocea ei, că deocamdată nu știu cum să fac, că trebuie o cameră de fapt, că eu știu cum să fac, dar eu acum fac filmez de pe telefon, dacă nu știați. Da, zi tu ce marcă e telefonul. E Huawei pe Smart Z. Deci nu 10Z. Da. Eu am crezut că e 10, dar nu e 10. Aia n-a fi și la Cook. Da. E 10, nu e 10. Haide, dă-i bă, dă-i la bula. Șurichenul. Șurichenul mă ajută mereu. Da, mă ajută de multe ori. Deci dacă vrei, mă joc și eu și aduc. Gata, am bătut-o. Am dat-o la cap. Șurichenul. Stai că mă joc și eu. Bine. Dacă îl mai am. Și dacă îl poți, că aici, din ce am văzut, să nu vă temeți dacă vă pierdeți contul, că puteți să vi luați înapoi, numai că, ca să zic, vi luați mai greu, adică nu știu cum să... Adică trebuie să faceți ceva mai greu ca să vă luați. Adică nu, e cam greu, eu nu știu cum să fac. Bă, ce problemă are? Mi-a dat și arme, bă, a avut o problemă acum. O, știu că am zis că deocamdată încă n-am făcut un vlog. De fapt, putem face un videoclip noi doi, dar da, nu va fi cu jocuri, adică. Dacă îl mai prindeți pe Andrei fără vocea mea, să zic că eu sunt, casa mea e foarte îndepărtată de casa lui și mai venim din an în an la el, pentru că e foarte departe de noi. Bine, nu e prea departe ca să zici că venim din an în an, numai că da, asta e problema, nu prea venim la ei, că da, au treabă părinții. Au treabă, au muncă și bate vântul, nu le mai auziți. Cam atât a fost cu chestia asta, nu cu videoclip, nu s-a oprit, să știți. Dar continuăm. Nu se termină videoclipul. N-are cum să se termine aici, oameni buni, nu vă întristați. Videoclipul lui poate să dureze și 2
ore, și 3 ore, și 4 ore. Dar de obicei nu s-a întâmplat să dureze atâta. Da, în serial. Nu, niciodată n-am făcut atâta. O să să nu uit să fac cu videoclip, un videoclip. Bine. Be, nu mai fă reclamă la muzica lui Vlad Alexandrescu. Nici nu mă uit la el, dar mi-a rămas ăsta gen de la ăsta. Nu, de la mine. De la tine. Bă foaie, fată. Bă foaie. Bă foaie, fată. Bă. Nu tu. Bă, I-am dat una, l-am spart pe mărlană. I-am dat una în falcă. Andreea. Bun. Bă, voi știți cât face 10,000? Nu suntem la mate, fată. Vreau să zic dacă... Nu, că îmi strici video. Nu, nimeni nu știe. Să nu calculați. Știu că nu vreți să calculați. Știu că Dacă nu vreți. nu vreți aia e, dacă vreți aia e. Da. Sau dacă vreți, scrieți acolo. Dar nici măcar n-am zis tot numărul pe care vi l-am dat. Da. Confidence mormântări. Am câștigat! Da, mie. Hai să mai dăm încă un meci. Hai, ăsta monkey. Ce mai monkey? Hai, intri și tu? Nu, ăla din greșeală. Nimica, că îl puteți să la înapoi. Stați un pic. Mamă, da. Deci el în momentul acesta stă pe un șezlong care Cui pasă? și pentru că a zis stai puțin, Cui pasă, bă? Bă, nu mai cânta un pic. nu cred că mă aude din cauza. Bă, cred că ne aude dacă țipăm. Bă, nu iar bubul ăla. Și-a revenit. Dar mă enervează rău. Nu mai cânta! Îmi strici videoclipul! Am dat fix în cap. Dar nu te las, pentru că fac un videoclip. Unde am tras? Păi e prost. Da, iar tu nu mă lași să-mi fac videoclipurile. Bam! Bun, gata, am dat una la gât. Am câștigat. Asta e runda a doua. Bă, dacă ești din Shadow Fight 2, ți se închide și videoclipul? Nu. Dar cu ce editezi videoclipurile? Pur și simplu acolo ți arată cu editatul. Editezi? Da, editez. Și care e cel mai lung video al tău? E cu 36 de minute, numai că o să-l șterg în curând pentru că nu prea a fost bun. Și despre ce a fost? Am făcut și un bubu mortis, am făcut un mortis, dar da, o chestie doar, pe contul ăla mic. Dar cam a fost atâta. Uite cât devine din ce în ce mai. Dar s-au terminat energiile, nu vă panicați. Facem și aici de jos. Hai cu volcanul. Da, e cam mult zgomot aici. Nu Da, putem. Cred că abia ne auziți și vă. cred Da, că hai să ne să- ducem cu fișurile alea. Da, trebuie să țipăm. Dar să da. vorbești mai repede, mai aproape de Da, să difuzor. Da, difuzor. Difuzor pârț. Nu credeți că eu sunt proastă. Știu ceva. Dar zic lucruri care n-au sens. La fel și eu, sunt frumos. Dar zici lucruri care n-au sens. Mârla. Pârțane. Dar nu te câsi. Bă! Vrei să facem o tastatură nouă? Bine. Uite tastatura mea? Ce? Stai așa.
Scurți? Nu te crie într și în cap. Ești pregătit să râzi? Ce tastatură? A, De la ăsta. cu gura, bă. Tu știi că scoate 5 din să nu... Noi piețe, că scoată vreo 2-3. Da, Dar hai să facem reclamă aici acum, că Da. când suntem pe video. Poate facem după, dar nu acum pe video. Da. Nope. Acum hai să nu mai facem videoclip, să nu mai facem atâta reclamă. ok. Spune prea multe chestii care nu le știți. Bun, gata, am terminat cu chestiile astea. Hai să facă tastatură. Cred că v-am enervat. Taci mă odată. Doamne, tragedia mă moară ăsta. Dar nu ăsta din joc. Pur și simplu ăla mă enervează. Bam! Nu! Bă, dar mă enervează chestia aia lui cu focul. Bă. Bă, tu știi că N-am ce să era fac, Radu de fapt. Stați un pic. Bun, hai să vedem. Nu știu. Am să mai continui. Hai să vedem aici cu armele, să vedem. Nu pot să dau upgrade până acum. La scut. 27.000. Astea le-am luat deja. Asta-i 16.300. Odibu! Doar pe ăsta și pe ăsta nu l-am. Ăsta și ăsta. Pe ăsta și pe ăsta l-am. Dar hai să vedem aici. 2, 1. Hai. Bun. Nike 23, hai, Adidas și mei, da. Hai, stai că am început. Direct în cap. Asta îți place? Sim, asta îți place? Sim, cântă. Dar am Nu să cânte, bă, nu vreau să cânte. Andreea, Nu, din nou, poate mă enervează super puterea lui, mai încet. Aoleu, dar mă enervează și ei. Bă, nu, bă, scuze, eu te nu știu, hai. Bun, hai să-l batem și încheiem și aici cu episodul când îl batem. Da, asta zic și eu. Pentru că face prea multă... Da, bun, Energie. gata. Doar eu vorbesc. Bun. Tot mai avem un finish, gata. Cum te cheamă pe YouTube? Taci. Îți spun după. În acest episod. Păi mai țin, când se termină, când îl bat pe ăsta, îi scad viața la 0. 0, 2 plus 2 fac 0. 0, plus 0. Bă, 0, plus 0. 0 plus 0 egal cromatică. Bă, de ce nu dăm? Bă, asta are shuriken pe care nu l-am eu. Ăla care sunt în două părți. Stai să că nu m-a dat afară de tot. Mai încerc încă o dată. Și încă o dată, încercăm de câte ori vrem. Andreea 0, De câte ori? 0, 0. Andreea, egal. Taci un pic! Scuzați-mă și scuzați-mă. Eu nu vreau să fac aici, dar am să fac un videoclip azi pentru voi. Am ajuns până la agresiv. Ce frumos. Am ajuns și până la crazy. Că da, dacă e. 0 plus 0 egal 0. Nu te cred, bă. Era să mă mare. Și era să ajung și la crazy. Bun, am primit trofeele.
Nu fiți triști, aici am încheiat cu episodul. Ne vom revedea data viitoare. Pa, pa! Eu cum nu?